Cade Maica Domnului, cum pahar care de mână, oi, darile, toți închină și suspină. Dintre îngeri și-o întreabă, oi, darile, de ce plângi, măicuță dragă? Cum să nu plâng, dacă oamenii-s prea răi. Dimineața când se scoală, oi, dalele, nici pe față nu se spală. Și se duc la păcătăru, oi, dalele, înjurând de nu-i frică că-i trăznește, oi, dalele, și pe loc îi risipește. Nu-i frică că-i trăznește, oi, dalele, și pe loc îi risipește. Până aici, la drumul ăsta, sunt citatea osul, să facem o pomnie de subțisoză ire. Oi, roate, țeleți și cu craii, puneți împreună cu... Veri, granica mea, slugă! Vezi și te îndrăznește și la ușa așa lovește! Cine și ce dorești și la ușa așa lovește? Am venit cere vitrale, că avem o cerere mare! Numai cu puțină gazdă, dar de știrea la împărat, să nu se întâmplă o nenorocire cu așa mare grăbire! Din Nazaret într-o mare, pare a fi o vitezare, care cere cu urgență și cu mare slăbovență. O, vino bunul meu, frate, pune jos din spate, puțin te odihnește și apoi ne povestește. Crailor, pe cine căutați, de cine întrebați? A cezarului poruncă ne-a trimis la cale lungă, din Nazaret am venit până aici am călătorit. Dar aici ce să vezi, minunăție mare, șuri, case, grajduri, toate state de pline încât loc n-are nimeni. Și de aceea te rugăm să ne dai sălași de al tău mare oraș. Ah, ce îndrăzneală orbească, mă mir cum poate să îndrăznească. Tocmai străinul să înceară să lași în al meu oraș, eu vă că nu vă umilesc chiar pietre de fric pocnesc. Dinaintea mea pieriți craile suferiți. Ah, chiar, spune-le să iasă, că de nimic nu-mi pasă. O, creieră, rășiți afară, dintr-o lui Rău, fărani, vreau să vă dea să lași în somnă, lași. Trei crai, unde mergeți? Mergem la Vinflaim, ne chinăm cu darul, ne toacem, ne chinăm cu darul, ne toacem, lui Hristos să-i ducem, smină și tămâie, și că nu știm în care parte. În oraș când am ajuns, te-a lăsat să ascuns. Care nu va pe Hristos, dar salim în jos. O, oh, frate, nu te întrista, că steaua noastră iar se va arăta. Sau așa de nu va fi azi minte, ne vom gândi. Vom merge prin nor până am părat pe Irod, că el trebuie să știe de noastră călătorie. Mergem noi de-o fi acasă, că de nimic nu-mi pasă. Mergem noi să căutăm prin cetate, să umblăm, unde și în acest chinul Domnul Iisus s-a născut. Zău, frate, rău gândești ca pe el să-l ispitești. Că tu știi destul de bine că este Domn peste tine. Ce cuvinte tu îmi spui? Ce vorbești de acelui? Zău, frate, dar nu mă crezi, vino cu mine și ai să vezi. Dar azi minte mă gândesc, mai bine te nimerezi. Nu te tot gândi așa, vino tocmai și-o-mi vedea. Păi, Roade, ce gândești despre cele dumnezești? Că tu știi destul de bine că ești până la mațe câină. O, vai, lună, stele, soare, fie-ți mila ajutătoare. Uită-te în stele și vezi până capul ți-l rătesc. Deci cu acest fier ascuțit, ție-ți voi da sfârșit. Vorba asta blestemată rău mi-a aruncat-o în față. Dă-te tocmai lângă mine să arăt eu cine-i câine. Cu cine te joci, Roade? Cu cine te joci, Roade? Căci inima ta se roade, căci inima ta se roade, căci cu poruncile tale ai umplut țara deja, de nu-i o casă ocolită, nici o maică deja.
Iisusi, de toate plânși lăcrimează, bine să vii sfârșia. Zăiarilor, supăratul s-a făcut, căci Hristos din fecioară s-a născut. Porunci să-l întrebăm, prin cetate să umblăm, o irodios să-l omorâm. Porunci să-l întrebăm, prin cetate să umblăm, o irodios să-l omorâm. O, dar tu ce te amăgești de așa mari prostii vorbești? Sau poate te tem de el, din Oslav și Michel? Lasă-mă eu să-i vorbesc, eu să-i spun să-i povestesc. Căci tu ai inima slabă, ești fricos ca și o babă. Dar eu pentru că ai cine și viața mea jertfesc. O, Iroade împărate, te cinstesc ca pe un frate. Dar și tu cinstesc să-mi dai ce se cuvine unui crai. Ce te-ai întrebat pe tine să-ți pui apropiat și bine. Tu cu acest cuvânt grăit pe mine tare mai șignit. Spune, iute, ce ai de spus, dinaintea mea te-ai dus. Spune tu ce vrei să ceri dinaintea mea să pierd. Pentru Iisus cel mare fac la tine închinare, ca să-ți fac cunoscut locul unde s-a născut. Ce tot de Iisus vorbești, ce tot de el pomenești? Ce tot mare a îndrăznit și pe la mine a venit, ca să spună că Iisus a născut în acest ținut? Nu știu, nu s-a auzit, nu știu, nu s-a pomenit. Cai să se nască un cai de viță cerească. De n-a fost acum este și-ți vestesc această veste, dar tu intră mai înainte și treabă-l pe Domn, părinte. Părinte, tu ți-aduci aminte de câteva porunciri cuvinte? Parcă mi-aduc aminte de câteva porunci cuvinte. Știu și foaia, știu și locul unde s-a născut Adam prorocul. Ori mai mă amăgiți și pe la mine mai veniți, ne veți afla ceva de Iisus sfințenia sa, ca din voia cugetului să mă duc să mă închin eu lui. O, Iroade, vitrea tare, zici că ne vedea închinare, dar ce te arăți așa mâneu spune-ntevă de Hristos? Deodată, dar așa se cuvine celui ce armat o ține. O ține și o cărmuiește și aspru de-a vorbi vitejește, ca să știi ori și cine că sunt crai cu părăție. Ia uși, măi, cum ne vorbește și cum ni se viclănește. Mergi, vorbește cu aspriu, vitejime și iuțime. O, Iroade împărate, din natale palată și natale împărăție pentru o mare bucurie. Dar ce bucurie așa mare face la mine întrebare? Haide, haide, spune-mi, tată, n-ai așteptat vorbă rugată. Ați dat într-un viciu, dar pe mine m-am credințat, căci un fiu din cer dorit aici să lăjuit. Ce vorbești că nu ești beat așa că tu nu împărat? Ce ființă dumnezească poate aici să nască fără voința mea împărătească? Mă rog să ai puțin hal să nu te superi în zadar, dar în acest ținut un crai cere s-a născut. O, crai fără de minte, pe acum dinainte! Că de-au sabia în mână, te fac praf și țărână eu cu a mea mână. Dar să merge la cea fiară cu mai mare îndrăzneală. Ce-i doară, te lauzi că ne vei bate? Să ferească Dumnezeu să nu scot sabia eu. Sabia pe loc voi scoate și noi plăti pe toate. Voi te al vostru grai amărâților de crai. O, că nici mie nu mi-e frică, că și eu am armată mică. Eu și cu aceștia doi suntem gata de război. Ceva ce ne vei face, ceva ce nu ne va place. Și cu sigur cuvânt te vor șterge de pe pământ. Iar locul de sub tine va plânge, vom vedea noi cine înfrânge Iroade viclance aici. Vino, vino astă tare să-ți dau o poruncă mare. Poruncă prea de împărate. Adu-mi îndat 1000 de săbi. Ca să fac o vitejie, stai prunci peste 1000. Ca și Iisus să se taie la această grea bătaie. O, din cer, piatră pucioasă, pice pe ale tale oase, vântului să mi te apuce și în văzduh să mi te arunce. Că tu ești câine și om rău, dușmanul lui Dumnezeu. Eu văd că sunteți crai cinstiți, dar pe nume cum vă numiți? Iroade, de vrei să știi, noi suntem cei trei mari împărați ai Persiei, Andronul Vaseza, Persiu, Pașpa, Au, Spir, Stămâie. Ia duc ce mândar, dar dacă nu te viclănești, spune ce crai mare ești? Crailor, de vrei să aflați, eu rod împărat mă numesc. În viclai în care am intrat 14.000 de prunci am tăiat. Toți de la 2 ani în jos căzând că-l tai și pe Hristos. Auzi, mină și tămâie. Auzi, mină și tămâie. Te pomenire să-i fie. Te pomenire să-i fie. Și de-acum până-n vecie. Și de-acum până-n vecie. Slava Domnului. Trei luni de când veni
Vă dorim ca să vă fie la mulți ani cu bucurie. Vestitorii ne numim și cu drag vă mulțumim. La mulți ani! Umbla jos,
Sângele curgea